Mâine plec acasă orice-ar fi, că mi-ajung prin lume atâția ani, alergând în fiecare zi pentru niște amărâți de bani. Mâine plec acasă orice-ar fi, că mi-ajung prin lume atâția ani, alergând în fiecare zi după niște amărâți de bani. În viață trebuie să știi că banii sunt niște hârtii, doar niște hârtii. și dacă ea e bine așa, și dacă nu-i vina ta, nu e vina ta. În viață trebuie să știi că banii sunt niște hârtii, doar niște hârtii. și dacă ea e bine așa, și dacă nu-i vina ta, nu e vina ta.